Frumoși mei dragi, bine ați venit dragilor, astăzi facem etalarea bonus pentru luna octombrie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în rac. Să vedem ce mesaje mai există pentru voi de la aceste minunate cărți, așa cum spun în fiecare lună, mesajele care să vă fie de folos cel mai mult în această perioadă. Conexiune. Un nu, avem nu, o negare aici sau negație și verbul creator. La capătul cărților avem invidie. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre un refuz din partea voastră în a vă conecta. Nu știu dacă e vorba despre a vă conecta cu o altă persoană sau dacă a vă conecta cu adevărata voastră esență, în care să ziceți, ok, știu cine sunt, știu ce vreau în acest moment al vieții mele, dar aici ca și cum refuzi această conexiune sau nu crezi că ești mai mult decât un trup. Cred că unii dintre voi creați în viața voastră anumite situații din inerție. Spuneți anumite lucruri de care nu sunteți conștient sau nu sunteți conștienți că evenimentele pe care le provocați sunt produse de voi, atrăgând în viața voastră prin propriile manifestări, vorbe și necredința asta că suntem mai mult decât trup. Ce creați sau ce manifestați sunt situații de invidie sau persoane invidioase în jurul vostru, sau în voi se instalează un soi de ranchiună în care vă uitați la ceilalți și ziceți, nu știu, poate criticați sau poate ziceți, cum poate omul ăla să-i meargă bine, că eu nu fac niciun rău în viața asta nimănui, dar nu e vorba că sunteți invidioși pe ceilalți, ci e vorba despre faptul că strângeți ranchiună, da, ca și cum. Însă, voi nu vă dați seama că este din cauza faptului că voi refuzați să credeți că există. Foarte interesant aici, pentru că racii nu e că sunt conectați la sursă, atenție, cei care sunt conectați la sursă, într-adevăr, sau, bine, nu toți, însă, vorbim despre pești, da? Ei sunt cei care se nasc cu această esență de a fi conectați cumva la divinitate, fără ca ei să conștientizeze și fără ca ei să, nu știu, să se oblige într-un fel sau altul să se conecteze la sursă. Racul este un semn de apă, însă racul este o energie care are legătură cu clanul, cu familia, nu are legătură neapărat cu divinitatea sau cu alte spiritualități. Nu, racul nu e pe spiritualitate. Racul care e pe spiritualitate este racul care e conectat într-adevăr cu ființa lui sensibilă sau cu esența lui sensibilă și intuitivă, dar acel rac nu cade în această respingere, da, în care să zică chiar dacă a avut dezamăgiri în viață sau a fost înconjurat de invidioși sau a trecut prin foarte multe evenimente din astea urâte, va rămâne în continuare conectat. Nu va refuza conexiunea cu oamenii, nu va refuza conexiunea cu familia, nu va refuza conexiunea cu divinitatea. Însă există aici un grup de persoane care nu sunt pe partea asta spirituală, refuză în totalitate sau neagă că există în noi o forță
care se manifestă prin ceea ce noi spunem și materializăm în viața noastră ceea ce noi spunem. Însă, pare că ceea ce se manifestă în viața unora dintre voi nu sunt lucruri pozitive, dragii mei. E ca și cum aici mesajele sunt: nu mai refuza conexiunea cu esența ta, întoarce-te înapoi la sursă și spune, de acum înainte, spune lucrurile altfel, ca să vezi cu ochii tăi ce se manifestă în viața ta. Nu îți servește la nimic să vorbești despre unul sau despre celălalt în așa, cu acea energie de branchiună în care să zici, nu contează ce zici, nu vreau să pun aici vorbe în gură nimănui, însă nu mai refuza, îmi vine să spun, sursa sau energia ta, energia pe care o ai înăuntrul tău, așa cum o avem cu toții, da? Esența, spiritul nostru. Hai să vedem. Vom vedea dacă vom găsi o altă interpretare la aceste 3 mesaje. Avem soarele. Dă-ți voie să experimentezi bucuria. Deci aici avem cumva, hai să spunem, dacă vrei, putem să asociem aceste două cărți, aceste două imagini identice, într-un fel sau altul. Vorbesc despre același lucru. Aici avem această imagine galbenă, aceasta este și ea tot galbenă, deci este vorba despre căldură, despre conexiune, despre bucurie, despre fericire. Soarele vorbește despre toate aceste lucruri. Dă-ți voie să experimentezi bucuria și fericirea. Cum poți să-ți dai voie? Conectându-te, bineînțeles, cu ideea fericirii, vindecării, eliberării și toate aceste adjective frumoase cu care vine soarele. Avem 2 de bâte. Deciziile tale decid viitorul tău, nimic altceva. Dacă tu tot timpul spui nu sau refuzi, nu e adevărat, nu vreau aia, nu vreau să aud aia, habar n-am, nu accept aia, nu contează, tu ești pe negare. Dacă tu continui să negi o anume realitate din viața ta, pe care poate nu-ți dai seama, însă singur ți-o manifesti din cauza acestor acestei deconexiuni între tine și ființă și divinitate, cum ar veni, vei vedea că deciziile tale te duc în continuare unde ai fost și până acum. Deciziile tale decid viitorul tău, nimic altceva. Nimeni nu poate să-ți spună să nu crezi în ceea ce tu crezi. Nimeni nu poate să-ți schimbe părerea și nu are nimeni dreptul să încerce să-ți schimbe părerea, însă tu doar trebuie să vezi că deciziile pe care tu le iei, dacă ce vezi în viața ta nu e ok, dacă tu în viața ta vezi situații, persoane cu energie nu tocmai sănătoasă, dacă tu în viața ta vezi că atragi numai invidioși sau profitori sau nu e ok, tu trebuie să te întrebi ce e în regulă cu mine, de mi se întâmplă ca în jurul meu să roiască doar invidioși sau altceva. Nu că ce e în regulă ca și cum ai fi stricat. De ce manifestă aceste persoane? Ce nu fac bine eu? Devin în jurul meu aceste persoane sau situații. 3 de monede. Vine cu următorul mesaj. Munca în echipă face ca magia să funcționeze. Dacă tu refuzi conexiunea cu o persoană, atenție, și relația ta nu este una fericită, relația ta probabil are nevoie să se decide ceva în relația ta, da?
Degeaba te uiți în curtea celuilalt și vezi că are o relație de rahat și a ta nu e atât de rahat, însă nici nu e pe bune, nu e bună, pardon. Dar te uiți mai mult în curtea celuilalt în loc să te uiți la relația ta și să vedeți ce faceți cu relația. Și refuzi conexiunea, refuzi munca în echipă, cum spune acest card. Nu vor exista schimbări în viața ta, pentru că aici spune munca în echipă face ca magia să funcționeze. Doar în echipă ne putem, da? Când tragem amândoi ca parteneri la aceeași căruță numită relație și nu mai refuzăm neimplicarea și conexiunea cu adevărat, nu mai refuzăm să vorbim, pentru că aici vorbim despre a vorbi, da? Nu mai refuzăm rezolvarea problemelor. Atunci vom vedea cum începe să funcționeze magia, da? Tu trebuie să conștientizezi că trebuie să începi să te apropii de celălalt, să faceți echipă, să depășiți ce se întâmplă între voi. La capătul cărților avem Regina de Cupe. A-ți onora emoțiile este una dintre cele mai înalte forme de îngrijire de sine. Îngrijirea de sine ce înseamnă? Iubire de sine, respect de sine, înseamnă să îmi dau seama unde am probleme de atașament sau poate în alte momente mi-e frică să fiu singură, rămân în relația asta pentru că mi-e frică de singurătate, da? Deci aici e vorba despre, ok, ce simți tu? Nu mai refuza să accepti ceea ce simți. Mie vine să spun că cheia este la tine, tu știi cel mai bine ce simți, tu știi cel mai bine ce e bun pentru tine, tu știi cel mai bine dacă se merită sau nu se merită să faci echipă cu această persoană, tu știi foarte bine ceea ce trăiești și de ce trăiești ceea ce trăiești, acea manifestare despre care eu vorbeam, nu servește la nimic doar să fii, fără să îți respecti emoțiile sau simțirile, da? Ceea ce simți. Pentru că aici e ca și cum Regina de Cupe, e ca și cum tu cine ești în viața ta, unde ești tu în viața ta, da? Onorează-ți emoțiile. Pentru că doar așa îți arăți ție și celorlalți că tu te îngrijești de tine sau ai grijă de tine. Dar aici un mare refuz din partea ta. Tu trebuie să lucrezi la acest nu. Poate primul lucru pe care îl spui sau primul cuvânt pe care îl spui este nu. Dă o oportunitate acestei relații, da. Deci aici e vorba despre contemplează-ți viața amoroasă cu optimism și merită să aștepți. Suflet geamăn sau suflet de pereche aici, dragii mei. Unora dintre voi, indiferent ce se întâmplă în relația voastră, nu am indicii aici că s-a întâmplat cine știe ce. Însă aici e ca și cum vi se spune, mai dați o oportunitate acestei relații. Fiți încrezători, pozitivi, nu știu, credincioși cumva, ca și cum crede că vă veți pune pe picioare. Dar nu e vorba doar despre credință. Este vorba și de a face echipă lângă celălalt ca să puteți să treceți la o altă etapă. Merită să așteptați, nu e vorba despre
aștepta asta degeaba, insist, este vorba despre merită să dați timp încet încet acestei relații să se repună pe picioare. Sunteți lângă persoana potrivită, da. Sufletul tău pereche e lângă tine. Că tu refuzi să te conectezi sau să te reconectezi cu această persoană, tu știi de ce refuzi. Sau poate că, acum vorbind despre relații, se poate citi viceversa, insist, întotdeauna poate că în anumite etalări uit să precizez, însă când vorbim despre relații se poate citi viceversa. Poate că celălalt s-a deconectat de tine și tu nu ar trebui să mai taci și ar trebui să scoți în evidență acest lucru și să-i spui, hei, unde ești în relația asta? Pentru că te văd foarte departe, te văd deconectat, nu mai vrei să fii lângă mine, poate tu ești cel care îți dorești să muncești alături de celălalt și el refuză, da? Ea refuză. Decizia e a ta. Nu mai sta și accepta un nu din partea celuilalt, ci pune tu mâna și fii încrezător în tine și spune-i că îl aștepți să se reconecteze cu tine și să intre în echipa asta care ați fost cândva, să depășiți momentele prin care treceți acum. Aici cu invidia asta e ca și cum, domne, am dat cu bâta în baltă odată și parcă zici că pentru mine s-a terminat viața. E ca și cum mi se interzice totul și alții care au dat cu bâta în baltă 10 ani în căsnicia lor, li s-a iertat, domne, toate prostile și poate continuă să facă în continuare ce făceau. Și aici ca și cum nu e corect, de-aia e ranchiuna asta în tine. Pentru unii dintre voi poate exista varianta asta. Dar de-aia spun că e momentul să începeți să spuneți. Spuneți ceea ce simțiți. Onorează-ți emoțiile. Ca să-i arăți celuilalt că nu e corect să se comporte cu tine așa. Pentru cei singuri, acum există o variantă interesantă aici, dragii mei. Pentru unii dintre voi, probabil că aici ni se spune, dă o oportunitate acestei relații, persoane. O persoană cu care tu ai avut o relație, cu care ai simțit o conexiune ca și cum ați fost suflete pereche. Poate că, dacă nu sunteți singuri, e clar că nu mai sunteți împreună, ceva s-a întâmplat între voi și, nu știu, a existat aici un nu. Nu s-a trecut mai departe sau nu s-a ajuns la un alt nivel cu această relație. Însă, persoana asta e posibil să te caute în continuare, în această perioadă cel puțin, și tu, sau poate te-a căutat de nenumărate ori și tu ai zis nu mai îmi trebuiești, să nu te mai văd, să nu te mai aud și nu mai ești dispus să mai dai o șansă acestei persoane pentru că te-ai săturat, de exemplu, da, poate fi una dintre variante, te-ai săturat să crezi că se va schimba ceva. Însă aici ți se spune să-ți dai voie să experimentezi bucuria sau, fericirea și tot ce am spus mai devreme. Până la urmă e vorba despre decizia ta. Dacă tu zici nu, nu poate să zică nimeni spune da. Deciziile tale decid viitorul tău, nimic altceva, nimeni altcineva. Că tu refuzi sau accepti să dai o oportunitate acestei relații este trebuie respectată decizia ta. Însă trebuie să introduci în viața ta optimismul sau gândirea pozitivă
că vei găsi o altă persoană cu care să fii fericită. Pentru că aici spune așa: gândirea pozitivă și credința îți va aduce iubirea. Nu poți să stai pe negare sau pe refuz, nu te accept nici pe tine că vii și insiști mereu să ne împăcăm, dar în același timp refuz să mă conectez cu altcineva. Și aici nu e o coerență. Da? Pentru că după aia tu stai cu ochiul la ceilalți care au relații și zici: ia uite-mă, pe ăsta are o relație terchea-berchea asta, dar eu că sunt fată bună, băiat bun, nu găsesc. Pentru că tu ești deconectat. Tu în interiorul tău s-ai implementat sau s-a implantat acel refuz, da? Și aici este vorba despre nu. Merită într-un fel sau altul, pentru unii dintre voi merită să mai dați o șansă acestei persoane. Asta simt să transmit, pentru că vorbim despre o muncă în echipă care va face să funcționați din nou și vorbim despre suflete pereche aici. Merită să-i mai dați o șansă. De ce? Habar n-am. Asta simt să transmit. Acum, bineînțeles că dacă ați avut parte de o persoană, știți, eu sunt foarte radicală când e vorba despre violență fizică, verbală, psihică, nu contează. Pentru mine, nu. Dacă ați avut parte de așa ceva, nu ăsta este mesajul pentru voi. Împăcați-vă cu maltratatorul, nu? Nu. Cu violentul, nu. Mie totul îmi transmite să vă transmit să nu mai refuzați. Mai dați o oportunitate. Există un motiv în spatele acestor mesaje. Veți vedea de ce merită să mai dați o oportunitate acestei relații. Nu am aici mesajul de ce merită. Poate pur și simplu mai aveți de învățat ceva unul de la celălalt. Mai departe, avem gândacul, aliment și transformare. Ceva se va schimba în viața voastră dacă alimentați pe pozitiv, bineînțeles. Cheia, închide și deschide. Cheia, mereu spun acest mesaj, îmi transmite același lucru, cheia e la tine. Tu decizi dacă vrei să închizi definitiv acest capitol din viața ta și cum aici avem un nu, pare că vrei să-l închizi definitiv, însă ai posibilitatea să alegi să spui și da și să-l redeschizi acest capitol. Și avem coroana, succes. Dragii mei, va fi cu succes. Aici avem un răspuns sau un pseudo-răspuns pentru unii dintre voi. Vei fi foarte mândru de tine peste ceva vreme, pentru că vei vedea că acțiunile tale de a da o șansă, o altă șansă acestei relații, vor aduce, nu știu, vor fi cu succes. Avem calul, libertate și acțiune, ești liber să acționezi, nu mai sta pe loc, nu mai zice nu, nu mai refuza absolut nimic din această viață. Da, cam asta e ceea ce vi se spune, dragii mei dragi. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Preia controlul propriei tale povești. Ce-ți spui tu în mintea ta? Pentru că vezi, exact cum am spus de la început, nu ești conectat la adevărata ta esență. Ce poveste îți spui tu în interiorul tău și care probabil nu este cea mai sănătoasă, cel puțin. Nu că nu e reală, poate nu e cea mai sănătoasă. Schimbă povestea din capul tău, dinăuntrul tău. Preia controlul propriei tale povești. Nu mai lăsa povestea sau impresia sau mintea să te manipuleze. Aici avem o mână, care are acea persoană legată cu ații, da? Ca un păpușar. Ești o păpușă în mâna propriei tale povești.
Înconjoară-te de iubire. Acest mesaj a ieșit și la rac, nu știu, la gemeni, pardon, nu știu dacă aveți de-a face cu un geamăn. Însă aici este vorba de a vă de a căuta doar acel nucleu pe care racul îl caută, acel spațiu intim cu ai tăi, cu cei care sunt parte din, nu neapărat familia de bază, da, sau de sânge, nu, persoanele lângă care tu te simți ca acasă, care sunt parte, între ghilimele, tu îi consideri familia ta. Înconjoară-te doar de persoane de genul ăsta, care îți transmit siguranță, iubire necondiționată, așa cum căutăm cu toții, da? Cu toate că, din punctul meu de vedere, nu există iubirea necondiționată. Poate să existe doar la un nivel foarte înalt, când ajungem să fim cu adevărat conștienți de cine suntem și de ce vrem să trăim în această viață, dar până atunci suntem condiționați de tot, nu doar de iubire, da? Și avem aur. Spune așa, nu ai nevoie de altul sau de altcineva care să te repare. Avem acest bol acest bol în mâna acestei persoane ceșcuță, în care este acel proces al japonezilor care, în loc să arunce o ceșcuță sau un bol care s-a spart, ei din iubire o lipesc cu fire de aur. Nu ai nevoie de nimeni să te repare. Tu nu ești stricat. Ai trecut prin anumite lucruri, ați trecut prin anumite lucruri. Nu înseamnă că dacă te-a distrus evenimentul prin care ai trecut, înseamnă că nu te mai poți lipi la loc sau nu te mai poți vindeca. Ba da, poți. Nu ai nevoie de această persoană care să te vindece sau nici tu nu poți vindeca pe altcineva. Ideea este că aici trebuie să conștientizăm că fiecare dintre noi suntem singurii care ne putem vindeca, indiferent cât de mult am căuta o altă persoană care să ne producă vindecarea sau care să ne ajute să ne vindecăm. Ți-ai câștigat toate drepturile, într-un fel sau altul. Aici avem leoaica. Dragii mei, avem o persoană care stă pe malul mării, pe cearceaf, citește o carte, e cumva foarte mândră, eu simt aici mândră. Leul este un animal foarte orgolios și foarte mândru. Și nu orgolios în plan urât, ci orgolios pentru că știe cine este. Și aici avem această imagine pe care îmi transmite faptul că tu știi într-un fel sau altul cine ești, însă cred că știi într-un mod greșit pentru că nu ești în totalitate conectat cu tine, cu esența ta. Mai ai un pic de lucrat, cred eu, ca să poți să ajungi să fii această persoană mândră și într-un fel sau altul conștientă de cine este și ce merită și de ce este capabilă. Da. Un soi de putere personală, dacă vrei. În momentul de față eu văd că ești o păpușică în mâinile unui păpușar. Păpușarul poate fi un eveniment, poate fi o poveste, poate fi o părere, poate fi orice. Mă mănâncă pielea pe aici, nu știu de ce. Nu te văd să fii tu. Așa că e nevoie aici să mai faci un soi de, nu știu, căutare să te vindeci în totalitate de ceva anume. Cheia e la tine, succesul e ca și cum e asigurat, însă tu va trebui să faci anumite lucruri. Nu mai am altceva pentru voi. Foarte frumoase etalările în luna octombrie, bonusul. Vă pup, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!